Să vă rugăm să aveți o primă intervenție în ceea ce privește cartea domnului Găureanu. Romanul, da. Trilogia. Dragi prieteni, sunt într-o ipostază ușor atipică, pentru că profesor de română, de teatră română fiind, mă exprim într-o zonă dominant istorică, o zonă de o anumită ambiguitate a tratării, a situării în istorie, dar și în literatură. Ca să completez biografia intelectuală a lui Marian Valeriu Găureanu, aș spune că omul este, din câte îl cunosc, din câte am reușit să mă apropii de firea lui, un ins atipic. Adică a trecut până nu de mult, dar acumulând în rădăcini imens de multă cultură. O cultură istorică, dacică în sensul acesta, până la exhaustivitate. Și apoi, când această cultură, devenind o magmă care s-a topit și a cerut formă literară, foarte ușor, aparent ușor, a început să scrie. Astfel, în 3-4 ani, a redactat, a publicat 3 volume, o trilogie dacică, prima trilogie de acest tip în literatura română, în care, într-un fel, echilibrează tensiunea romano-dacică. Noi avem o întreagă literatură despre Roman, despre Traian, despre mândria de a fi latin. E o întreagă poveste aici, dar niciodată, mă rog, zona dacică, zona noastră, cred eu, profundă a firii, a rămas ignorată, nepovestită sau adesea ușor ironizată. În niște tratate așa de psihologia poporului român, nu prea este în zona deplinului tema aceasta. Domnul Marian Găureanu scrie după ce istoricii au spus destule pe tema aceasta, iar scriitorii aproape că au rămas neexprimați. Avem doar De ce vorbește popor, avem Rugăciunea lui Itac, să mai fie două, trei poezii care evocă firea adâncă veche a spiritului dacic, dar un roman amplu, epic, prin desfășurare de pânze epice care să evoce istoria romano-dacoromană, nu avem. Nu există. Doar niște poezii pentru copii și acelea făcute din perspectiva latinității, și atât. Mă rog, un roman despre Badea Cărțan, nu avem. O tratare, cum avem, de exemplu, domnia lui Mihai Viteazul la Nicolae Bălcescu, atât cât este, domnia lui Ștefan cel Mare la Sadoveanu, Războiul de Independență, se vede de acum un veac la Paul Angel, adică mari structuri aproape epopeice. Zărbesc de acum un veac, se va vedea la vreme, e o epopeie, un popor român extraordinar. Frații Iger s-a spus care sunt cu epopei, Bălcescu gândea o epopee Mihaida, sau mă rog, este Mihai Viteazul și alții au gândit tema aceasta, avem Țiganiada, deci avem propensiune epopeică pe unele teme, iar tema cea mai importantă, probabil, cea care adună, rezumă formarea, momentul inițial al formării poporului român, este aproape ignorat. Am rămas astfel, în istorie, cu sentimentul unei latinități rău situate, cu rupere a lanțului de neamul mamă, așa printr-o
printr-o agresivitate slavă, maghiară, severă. Ne trăim în Est un tip de singurătate a afinității cu argumente, cu argumente în exces ca să compensăm agresivitatea istoriei vecinilor, fără să avem drept la, sau mă rog, fără să avem, să fim părtași la renașterea portugheză, spaniolă, franceză, italiană, invers, de fapt, în vreun fel. Deci un destin atipic în latinitate avem, iar la rândul nostru și noi ne ignorăm într-un fel de decidere. Cartea domnului Marian Băureanu este un fel compensatorie. În primul rând, pe garanția celui care scrie, a citit cam tot ce se poate citi fundamental despre daci și romani. Când veți merge la Roma sau când veți merge în marile muzee ale Europei, veți avea surpriza extraordinară să vedeți că romanii au fost obsedați, aș spune, de daci. Pentru că în muzeile mari, de la Roma, Bologna până la Louvre și mai știu eu ce alte mari muzee ale lumii, sunt 200 de portrete, de busturi sau de, mă rog, sculpturi ale dacilor. Dintre toate popoarele pe care romanii le-au cucerit, niciun popor nu are norocul de a avea atâtea imagini, atâtea chipuri trase în marmură. Domnul Doreanu vine cu o teorie, nu știu dacă e adevărată, nu-mi dau seama, n-am expertiză pe tema aceasta, că aceste busturi de daci, de fapt, ar fi fost din Dacia luate ca pradă de război. E o idee interesantă, dar nu pot să o susțin, pentru că am argumente. Și la Palermo, dacă veți merge în piața centrală del popolo din Palermo, în un cerc al popoarelor latine, e acolo un dac. Între un tarabostă, așa, cu căciula aceea specifică lor, este evident. Deci până acolo a mers. Deci romanii au un tip de respect pentru daci. O atitudine și o recunoaștere a puterilor. Nu avem norocul să avem o carte de bello daci. Este un gol în istorie, se pare că a fost cândva, s-a pierdut. E o altă poveste aici care nu face parte din subiect. Dar avem Columna lui Traian, Columna Traianii, o desfășurare fabuloasă a unui steag de 125 de metri, nu? În desfășurare, care, citită în cod epic, spune povestea războaielor daco-romane. Și o spune bine, autentic, fără să fie nimic, știu eu, falsificat. Ei, pornind de la povestea aceasta, domnul Marian Băureanu, pe de o parte, umple un gol, pentru că nu avem o altă carte cu care să comparăm, și pe de altă parte, propune o viziune asupra acestei teme. În primul rând, prima idee, dacii n-au pierit. Întrebarea lui Cașelul de la 1870 ceva, peritau dacii, rămâne retorică, dacii nu au perit. Nu există în istoria lumii popor exterminat în 150 de ani de supunere și de asemenea, nu există în istoria lumii un alt caz de transfer de limbă de la în 150 de ani. Nu există în istoria lumii o perioadă de 150 de ani în care cel ocupat să primească toate darurile de la ocupant și mai ales să-i moștenească limba, adesea de o fidelitate mai mare decât la Roma. Adesea de o fidelitate mai mare decât la Roma. O mărturie a unui prelat de la Vatican de la 1901-2002, poate 1999, a făcut să se tulbure puțin apele, spunând că în documentele Vaticanului, încă secrete,
reiese că cele două popoare, dacii și latinii, au rădăcină comună, indo-europeană, este limpede, că dacii sunt veniți aici odată cu, cam în aceeași perioadă cu latinii în peninsula italică, cu 700-800 de ani înainte, dar că erau două triburi rivale și cu concepții diferite privind comunicarea. Unii pe bază de legi scrise și alții pe bază de legi... Așa, oral. Pe bază de cutume. Da, pe bază de cutume, corect. Care erau, sunt la fel de severe, la fel de severe ca cele scrise. Dacă nu cumva chiar mai severe, vezi cazul romilor care, prin legi numai cutumiare, reușesc să își mențină structurile legilice. Pornind de la această, aceste detalii inițiale, domnul Marian Govreanu își asumă o răspundere literară imensă și o asumă cu foarte multă răspundere și o și duce la capăt foarte, foarte bine. Sunt aici topite și se pot depista în măsura în care și cultura noastră reține semnele. Repere bibliografice citate, menționate, vreau să spun, și topite epic din istoriografia noastră străină, de adesea din arheologie, din pictograme, ceva genul ăsta. Marian Govreanu este un om adânc în sensul că are o fire specială, fiind, după opinia mea, unul din cei rari care a pătruns misterul dacic. E un om adânc, v-am spus. L-am stat în preajma lui când mi-a fost permis. E un om adânc, un om care e atât de pătruns și de pasionat de misterul dacic, încât se contopește cu el și emite epic din miezul lui ca și când ar fi acolo. Este o coborâre în timp, este o putere de a trăi în timpul dacic pe care doar cei aleși îl au. Avem de face cu o regândire a unui mit identitar. Și acest lucru este un pariu foarte mare, o răspundere literară și estetică foarte mare și, și un curaj de a-ți băga mâna în mecanisme atât de complicate, în rotițe atât de complicate și atât de devoratoare, istoriografic, literar, cultural, în general. Mândria de a fi latin, noi o avem de la Revelația lui Grigore Ureche, de la școala ardeleană, care a făcut din asta un mare pariu al existenței lor și cu care a dat bobârnac orgoliului maghiar o vreme, dar și a altora, de a arăta că suntem și mai vechi și mai de rasă a fi latin, și în secolul 8, 17 și 18 și 19 a fost un atestat de vechime și de noblețe categoric. Ori noi avem în prelungirea școlii ardelene această dumicare și disipire în manuale, în istorie, în școală, în programe școlare, ce ține de această structură. Și e foarte bine categoric. Dar cum se întâmplă, i-am uitat pe daci. Și dacii au rămas așa, într-o zonă de preistorie, într-o zonă uitată, ignorată, doar l-am spus eu, doar cele două voci, rugăcenului dac și Deci poate de popor, două piese grele și mari, nestudiate, doar Emil Cioran a dat o lectură textului Eminescu și doar, mă rog, un scriitor din Dracuș a citit atent de ceva de popor, al lui Coșbuc, ca să dea o dimensiune mai specială acestei chestiuni. Am rămas cu ideea că suntem sub sigiliul Romei, al lui Nicolae Iorga, și dacă este așa, categoric, toate celelalte au căzut într-un fel de desuietudine.
Romanul domnului Găureanu este epopee și pentru că manevrează un mare număr de personaje. Un enorm personaj colectiv, masa mare dacică, anonimă, lideri mai mici, până la elita de preoți și de lideri din preajma lui Decebal, liderii din preajma regelui și chiar portretul regelui, o imagine lui Decebal extrem de interesantă, la fel de complexă ca și alte imagini, plus că este prima operă literară care evocă momentul sinuciderii lui Decebal. O să vă spun la vreme, este prima operă literară care evocă facerea columnei pe 30 de pagini, evocă, povestește cum s-a făcut columna lui Traian. Noi nu avem în literatura română această evocare literară. Istoricii au scris. Așa. Pe secvențe, cum s-a făcut, cât s-a făcut, cine a făcut, ceva genul ăsta, scurt, rezumând. Ei, Marian Goreanu povestește facerea columnei, povestește urcarea lui Traian în vârf, povestește vopsirea columnei, povestește felul în care s-au întâmplat lucrurile. De asemenea, povestește moartea lui Traian. Cum să zicem, momentul funebru al venirii la Roma a lui Traian și arderea, scene teribile, într-un fel. Apoi, ca un element de filozofie a istoriei, romanul începe într-un an dacic, în prima zi când sporește lumina, adică în 25 de octombrie decembrie. E tema luminii. Deci acest roman are ca vector tema luminii. Începe într-un an dacic, când lumina de Crăciun ar veni, dar la vremea aceea înțește de Crăciun, și Crăciun înseamnă, știți foarte bine, creație, și lumina este creație, și începe în ziua când pe lume echilibrul noapte-zi din solstițiul de iarnă mărește ziua cu câteva clipe inițial. Și această ofensivă a luminii are creștere, are moment de vârf, cu pagini de mare rafinament privind lumina, are și pagini nocturne, dar lumina dacică, iar romanul se încheie cu un moment al înserării, o înserare pe munte, o înserare și o coborâre parcă a soarelui, ca sânge, ca o pată de sânge, moartea lui Decebal. Moare în înserare, plus momentul decapitării și ducerii capului la Roma. Deci, sunt și niște coduri din astea mai speciale, foarte interesante. Apoi, iarna dacică este foarte bine, pagini memorabile de iarnă dacică. Această încremenire a timpului îi smulge autorului pagini de mare frumusețe boreală, dacă mi este permisă formula. Deci avem un personaj colectiv dacic foarte interesant, avem personaje recunoscute în istorie, Traian Decebal Fuscus, avem și câțiva doar pomeniți în unele documente, Tierges, Vezina, Sardonius, Dardanos, Datos, Mucatral, ceva în genul ăsta. Avem și personaje romane cunoscute, de o bine cunoscute, celebre, Plutarh, Tacitus, Suetoniu, Domitian, Hadrian, care sunt făcute, deci, personaje din istorie, care devin personaje. E un curaj să-l evoci și să evoci logica lui Plutarh, sfătuindu-l pe Traian, să evoci și pe arhitectul podului și al columnei Apolodor ca imagine istorică. Nu e la îndemâna oricui. Ceea ce e foarte important la Marian Goreanu este că are puterea și curajul literar, tot e curajul, vorbesc mereu, de a vedea sub ierburi semne dacice.
vede cărări peste care s-a așezat iarba. A crescut iarba. Le-a înghițit iarba. Și istoria bărăgană noastră este o istorie, o să vă spun în final, este o zonă cu istorie bogată, sufocată de ierburi. Ei, Marian Goran parcă vede, nu Röntgen, vede cu aceste aparate acum de ultimă generație care privesc în adâncime. Care scanează. Da, care scanează semnele dacice. Are această putere pe care personal eu evoc și eu laud. Dacia. Dacia. Pare o terra mirabilis. Este. Că ne vorbim domnilor așa. Ne vorbim. Se mai poate întâmpla așa. Da. Deci, Dacia pare o terra mirabilis. O țară, un paradis. Un paradis carpatic. Și prin tema aceasta, deja Marian Goreanu intră într-o serie de scriitori care au evocat, Dacia ca spațiu paradisiac. Este Sodoveanu are povestea aceasta, o are și și Nicolae Bălcescu, Hașdău, mă rog, mari scriitori care au, Nicolae Iorga, mari scriitori care au evocat Dacia, Eminescu în Memento Mori, de asemenea, evocă paradisul, sau mă rog, raiul, paradisul Dacii. Ei, Marian Goreanu face la fel, face din Dacia un spațiu al armoniei omului cu lumea și al armoniei stihiilor. Ceea ce nu e la îndemâna oricui. Pe de o parte, spațiul paradisiac, pe de altă parte, devastarea romană. Romanii sunt văzuți ca popor războinic, popor care croiește prin pădure cale, culcă tot în drum, potorește toate patimile, își așează taberele, deci popor cuceritor, popor puternic, dar devastând într-un fel paradisul Dacii, care rămâne o țară a pâinii, a vinului, o țară a mierii de albine, o țară a hranei esențiale. Sarea. Poate, da. Dacii sunt evocați trăind în spații crenelate. Sapul Dacii nu este nici risipit, nici, ci sunt evocate câteva cetăți cu sentimentul că trăiesc în spații crenelate, în spații care ei înșiși se apără de niște barbari. Cultura autorului este aproape, aș spune, în exces, citând enorm de multe repere dacice, iar cititorul aproape că vede ca o lume străină, aproape că nu te mai descurci în toponimia dacică, e explicat într-un volum. Dar trebuie să stai mereu cu codul lângă tine. Domnule, Turbetis este, Palendava este, Istros, Capitava, Vestus, Buritava, Diviscus, Alutus Minor, Ramitava, Vrusitava, Nove, etc. Lista e foarte lungă. Adică nu e o țară pustie, sau nu e o țară aici, acolo, locuită, sau numai în zona trapezului pe care l-au cerut romanii, ci în rest țară nelocuită. Ochiul cruzatorului merge la Dunăre, merge la Marea Neagră, merge în Moldova, merge în munții, sus în munți. Da. Deci, e curajos în zona aceasta. E un timp mitic aici, cu foarte multe elemente de simbol al focului, simbol al soarelui, adică povestea Saturnaliei romane povestite excelent despre numele lunilor dacice, pe care le avem și noi, într-un fel, cuptor secerar, Ghenarie, Ningău,
apoi despre zeul Mitra, care își așează, mă rog, se fixează în istorie înainte de Crăciun, în preajma Crăciunului. Apoi de la Zalmopsis, anul 850, cu profeția unui preot dac, 1000 de ani, Dacia nici nu va ajunge, nici nu va trece. Și iată finalul romanului duce la această 1000 de ani prin care Dacia își încheie destinul într-un fel, ieșind din istorie după moartea lui Decebal sau cucerită de romani. Face conexiuni între lupa capitolina și lupul dacilor, sugerând că prin destin cele două stihii, nu, erau sortite să fie împreună. O speculație extrem de subtilă, domnilor. Lupa capitolina și lupul dacii sunt două simboluri heraldice sortite prin destin să se condopească, să fie împreună. E un mit fondator în toată povestea aceasta și Marian Dovreanu știe să-l spună. Am zis de există pagini frumoase, primăvara dacică, noroaiele dacii, apele dacii, puritatea apelor, pădurea dacică, iarna dacică, viața religioasă, preoții daci sunt evocați de o înaltă spiritualitate. Nu e nimic de mâna a doua în povestea pe care Marian Dovreanu în care evocă Dacia Sacră. Este o ipostază rare ori văzută de alții, nevăzută de cei mai mulți. Doar Sadoveanu o prinde în secolul 7 în Creanga de Aur, dar Marian Dovreanu o evocă în anul 100, cu 600 de ani mai devreme. E un curaj de toate felurile. Apoi, portretul colectiv al dacilor e foarte interesant. Romanii sunt văzuți cam bârfitori, ironici, lacomi, vicioși, voluptoși, chiar așa, pe când dacii... Nemoșteni pe romani. Noi? Ușor de zis. Deci, la spuma zilelor, suntem romani, poate, dar ar fi bine când să privim în adânc și să vedem că suntem stăpâniți de o greutate a firii ce ne duce mai adânc decât doar gălăgia aparent romană, ironia, bârfa, lăcomia. Multe elemente ce țin de istoria momentului. 25 martie este ziua bășcăriei, aluzie la 1 aprilie, care era zi romană la o lună după începerea războaielor. Războaiele romane începeau pe 1 martie, sub zeul Marte, începea primăvara și războiul, așa erau campaniile militare. Soldații romani puneau la deget sau la mână, la gât, ața albă, ață neagră, alb și negru, viață, moarte, voi trăi, voi trăi, ceva de genul ăsta. Iar pe 1 aprilie era ziua vârfei, ziua pășcăriei, ziua alborii în răzbuntă de rebelionul pierderilor, cum se zice așa, ca element. Foarte interesante portretele dacilor. Un Sardonius, un personaj memorabil, căpetenie dacă, plăzmuire aproape poematică, legat într-un fel de dacă Dan de Plai, prin putere fizică, Grui Sânger sau Gruia lui Novac. Deci e un amestec de fabulos și istoric în evocarea acestui Sardonius, cu o gândire care seamănă într-un fel, bine, înțeleg, este element livresc, n-ai altfel cum, cu discursul lui, sau zicerea lui Mircea la Rovine, a lui Ștefan la Vaslui, a lui Mihai la Călugăreni, adică din seria aceasta. Foarte interesantă este pagina epică în sine. Cuvinte latinești, comenzi militare latinești, calendarul latin, măsurător latine. Deci, n-are ce căuta un cuvânt oriental.
în romanul domniei sale. Adică o puritate stilistică lămurită, lămurită în sensul în care se lămureau metalele în vechime. Traian nu este văzut ca dușman. Ca, deci o, foarte ușor se mușca din momentul de face din, de a învăța rolurile. Dacii erau cei care suportau, iar romanii dușmani. Procuratorul se înalță și vede fenomenul istoric, echilibrul istoric, înfruntarea văzută ca o chemare a destinelor. Este un observator al câmpului de luptă și militarul de formație se justifică foarte bine. Știe tacticile romane, știe tacticile dacilor, lecții la hărțuirii, adâncimea desfășurării, aproape napoleoniană, deci nu doar înfruntarea față în față, cum avem pe la